Salutare lume! Uitați cum stă mașina. Hai să încercăm să sărim. Oh, ce-am zburat! Fătie nici nu te-am mișcat în loc, nu? Oh, ce tare a fost. Prima oară o să vă las, o să pun niște poze cum s-a întâmplat cu chestia asta, care am făcut-o noi acum. Deci atâta de amuzant a fost, vă las niște poze. Dacă ar fi filmat, era super. Hai, încearcă, urcă. Urcă. Bine, n-o mers. Urcă. Așa. Ești gata? Păi, stai frumos. Asta e că am ieșit. Dar de ce mi ieșe mașina de sub a ta? Stai că acum intru. Stai că intru. Am intrat. Ce să fac? Da, bine. Știu, nu? Sari. Lol, ce tare, stai un pic să mai încercăm o dată. Hai, da. Acum. Bine. O să-l numim faze amuzante. San Andreas. Nici nu m-ai clintit. Păi prima oară. Îți viu. M-ai întors puțin, dar-ți viu. A intrat în clădire. Uitați-vă pe hartă, el e verde. Acum vine. Stai acolo în loc. Stai în loc. Mary, stai că cad. Degeaba. Ioi, dar ce tare vă faza de atunci. Ia-ți Turismo, că ăla are botul băgat în jos. Și cu ăla putem ușor. Păi, dai ski line. N-ai, dai. Am sărit eu. Că nu mă mișcai tu atâta. Hai, da. Te-am văzut cum ai picat. Și cum te întorci ce văd. Și acum cum vii ce văd. Hai, da, intră. Vrei degeaba. Cred că e momentul să terminăm videoclipul. Stai să termin eu să închei cu mașina mea. Și să vezi dacă poți să te urci pe ea în timp ce închei. Salut! Stai un pic, tu ne stai că mă ridic și încearcă după aia să intri. Am ridicat-o? Da, uite. Hai, urcă-te. Bă, stai un pic, am o idee. Am o idee. Stai acolo că o să intri sub o mașină super. Oare cum o chemăm? Hai, da. Urcă. Intră, adică sub. Hai, da, urcă. Eu las jos pe cum trebuie, ok? Dar intră încet, așa. Bă, cum ai aruncat! Tu m-ai aruncat! Hai, da. Stai că am picat. Gata. E rabla mea. Adică super mașina mea. Da, bă, ce mai bușii. Asta a fost cu videoclipul nostru amuzant. Cred că v-a plăcut. Sper că v-a plăcut. V-a plăcut. Și da. Asta e tot pentru astăzi. La revedere. Cred că au făcut bunii sarmale. Da, salutare lume. Zici tu cârnaț. Că eu zic salam.
Papiroasa sarmale. Dai, salut! Ne vedem în alte episoade.